Bună! Sunt Roxana și astăzi vom vorbi despre tipuri de produse de îngrijire a tenului. Uitându-te pe masa mea, știu, sunt conștientă, nu o să-ți vină să crezi, dar sunt dependentă de produse de îngrijire a tenului. Nu tenul meu este dependent, ci eu. Astăzi vreau să vorbesc despre tipurile de produse de îngrijire a tenului, să le clasific într-un fel sau altul pentru ca tu să-ți dai seama singură dacă ai nevoie de un anumit produs în rutina ta de îngrijire a tenului sau nu. Este perfect ok să ai o rutină de îngrijire foarte simplă sau foarte complexă, atâta timp cât tenul tău este fericit cu ceea ce faci. Ok. Voi începe cu produsele de curățare, o voi lua de la stânga la dreapta. În principiu, cam asta este și ordinea, însă vom vorbi în alte videouri cum să combin tipurile de produse și care este ordinea corectă, pentru că în funcție de baza unui tratament poate să fie pus înainte de anumite lucruri sau după. It's complicated, dar nu-ți face griji, vom simplifica lucrurile. Ok, curățare. Există diferite tipuri de produse de curățare în funcție de ceea ce trebuie să dizolve de pe față. În sensul ăsta avem gel de curățare, avem un produs solubil în apă hidratant, avem balsam hidrofil și avem ulei hidrofil, avem demachiant, apă micelară și cred că mai există produse, însă eu mă învârt în jurul acestora. Apoi, ce mai avem? Avem tonere. Tonerele au două roluri. Primul rol este de a echilibra pH-ul pielii după curățare. În momentul în care curățăm tenul, putem sau riscăm să eliminăm un pic mai mult decât am vrea. Ce înseamnă asta? Că tenul după curățare trebuie calmat și tonerul ar trebui, în principiu, să facă fix asta, să echilibreze pH-ul pielii și să ne dea într-un mod extraordinar de ușor și de solubil și să intre în piele imediat niște nutrienți pentru piele. Voi da un exemplu. Galactomyces 95 Tone Balancing Essence are niacinamide și alte ingrediente yummy pentru piele. Calm Soothing Toner este un produs extraordinar de folosit în timpul iernii sau când bate vântul. Știi că atunci când este ger afară și bate un cribăț din ăla de-ți vine să intri în casă și dintr-o dată ți-ai curățat tenul și este roșu și iritat și nu-i place de tine pentru că l-ai dus afară și ți aplici un produs și dintr-o dată tenul tău devine subit, revine la culoarea normală și ești miracol. În momentul ăsta am Calm Soothing Toner Normal to Oily, iarna folosesc Normal to Dry. Următoarea categorie de produse este exfolierea sau exfolianții. Folosesc extraordinar de rar produse de exfoliere fizică. Nu recomand a se folosi produse de exfoliere fizică. De ce? Pentru că cel mai des înlătură mult, prea mult. Noi avem responsabilitatea de a fi cât mai blânde cu tenul pe cât posibil. Folosesc un singur exfoliant, este și fizic și chimic și este un gel pe bază de celuloză, conține PHA,
Deci are în interior și un exfoliant chimic și este extrem de blând. Cutenul însă este foarte bine de știut că nu frec. Niciodată nu frec tenul, orice s-ar întâmpla. Never, ever, ever, ever. Bun. Exfolianții chimici. Avem AHA, Alpha Hydroxy Acids, care cei mai cunoscuți sunt glicolic și lactic, însă mai există mandelic, tartaric și altele. Vom vorbi despre ele. Avem BHA, care este acidul salicilic, PHA, care este polyhydroxy acids, și acidul azelaic. Ce este cel mai bine de știut despre acizi este că alpha hydroxy acids sunt responsabili de a transmite pielii să se refacă mai repede, iar BHA și PHA intră în por și scot jegul. Bineînțeles, este mult mai mult de știut despre fiecare dintre acizi, însă nu în video ăsta. Următoarea categorie, preferata mea, tratamentele. În funcție de ceea ce vrei să rezolvi, să îmbunătățești pe tenul tău, îți vei alege anumite tratamente. Tratamentele sunt în general numite serumuri în industria cosmetică și pot să aibă mai multe beneficii. Spre exemplu, există anti-aging, anti-acnee, avem hidratare, avem îmbunătățirea ridurilor fine care intră la anti-aging, avem estomparea petelor solare. Nu vom intra în amănunte despre tratamente, însă este subiectul cel mai, să zicem, interesant sau care ne atrage cel mai mult în skincare. Mergând mai departe, vreau să vorbesc un pic de uleiuri și când mă refer la uleiuri, nu mă refer la uleiuri din produse, ci la uleiuri independente. Am ulei de squalane și ulei de marula de la The Ordinary. Produsele sunt foarte faine, însă am o anumită problemă cu uleiurile, și care este în felul următor. M-am demachiat și am folosit două produse. Apoi îmi șterg fața cu un prosopel folosit o singură dată. Foarte important. Mi-am aplicat un toner, mi-am aplicat un acid, mi-am aplicat un tratament sau două tratamente, pentru că pot. După care îmi aplic ulei, după care îmi aplic cremă hidratantă și aștept, și aștept, și aștept să se absorbă toate în piele. Mie nu-mi place să aștept. Nu. Motiv pentru care nu folosesc uleiurile foarte des. Singurul mod acceptabil în care folosesc uleiurile este în combinație cu crema hidratantă, însă în momentul ăsta nu am o cremă hidratantă la care să simt că are nevoie sau eu, fața mea, ar avea nevoie și de un ulei. În cazul în care ai ten uscat, s-ar putea să te ajute uleiurile. O categorie interesantă este cea a cremei hidratante și când spun că e o categorie interesantă, mă refer că aproape toată lumea din România știe că există creme hidratante. Poate nu știi foarte mult despre exfolianți chimici, poate nu ți-e clar care-i treaba cu tratamentele, dar știi că există creme hidratante. Am o veste proastă pentru tine. Crema hidratantă ar trebui să aibă un singur rol și acela de a închide tenul. Ce înseamnă a închide tenul? După ce aplicăm noi chestii super frumoase și prevenim pierderile de apă la nivelul epidermei, trebuie să facem cumva ca apa să nu se evapore înapoi în mediu, ceea ce nu ne dorim, pentru că
că ar rezulta într-un ten deshidratat. Așa că ce facem? Aplicăm un produs care închide, sechestrează apa în por, însă nu sub nicio formă, dar sub nicio formă nu blochează porul. Nu vrem produse comedogenice pe față pentru că nu ne dorim probleme ale tenului. Din cauza asta, foarte des stocul meu de produse de închidere este foarte mic, pentru că produsele astea nu au nimic care să te atragă cum au tratamentele. Când știu că retinolul îmi șterge liniile fine într-o lună, spun wow, mega fain, super, super, sell me 20, vindem 20, însă atunci când cineva îmi spune oh, wow, ce mișto, o să ți se închidă tenul minunat, sunt ceva de genul aha, asta-i, trebuie să mă trezesc, da, se închide, wow, congrats. Well, nu este chiar așa, pentru că pielea are nevoie de produse sau ingrediente identice pielii pentru a reface mortarul. Dar despre asta vom vorbi în clipul destinat produselor de închis tenul. Există foarte multe produse super cool de închis care nu au rol doar de a închide, ci au rol de a închide plus. Spre exemplu, avem Paula's Choice Clinical Ceramide Enriched Firming Moisturizing, care are un pic de retinol, ceea ce e super cool. Avem Survival Zero, care este plin de antioxidanți și eu îl folosesc în general dimineața. Mai avem Dr. Sam Flawless Moisturizer, care are 5% niacinamide, și ceva ce mie îmi place extraordinar de mult este The Ordinary Natural Moisturizing Factors plus acid hialuronic. Sunt factori naturali de emoliere. Și are foarte, foarte multe ingrediente identice pielii. Închide extraordinar de bine, îmi place foarte mult, este super ieftină, o folosesc foarte des, dar foarte des pe mâini și mai ales în perioada asta în care trebuie să-mi dezinfectez mâinile foarte des. Este un produs foarte, foarte frumos și îmi place extraordinar de mult de el. Nu-ți face griji după ce termin, o să-mi hidratez și cealaltă mână. Nu discriminăm între mâini. Ok, ultimul tip de produse și ceva absolut obligatoriu din rutina fiecărei ființe umane, dacă ești Homo sapiens, trebuie să folosești protecție solară în fiecare zi. În fiecare zi. Fie ploaie, fie vânt, fie umbră, fie că stai la umbră, fie că stai la soare, fie că, Doamne ferește, vrei să te bronzezi, trebuie să folosești protecția solară. De ce? Protecția solară protejează tenul de razele UV, ceea ce înseamnă că previne apariția petelor solare și, când am citit, am fost destul de șocată, scade riscul cancerului de piele cu 50%, ceea ce este extraordinar de mult, pentru că, cel puțin eu, nu-mi doresc cancer de piele sau de oricare altul. Ok, ceva foarte important de specificat aici este că poți să verifici care este indexul UV al fiecărei zile în aproape orice aplicație meteo. De ce? Părerea mea este că trebuie sau ideal ar fi să-ți alegi produsul de protecție solară în funcție de indicele UV. Spre exemplu, într-o zi în care avem indice UV 1,
un SPF 20, din punctul meu de vedere, ar trebui să fie suficient, însă într-o zi cu indice UV de la 4 la 8 ne trebuie un SPF 50. Reaplicat, foarte important, reaplicat. În momentul în care suntem în casă, în mod ideal ar trebui să folosim protecție solară. Eu am destul de multe produse de protecție solară. În ultimul timp am început să folosesc Survival 30, pe care îl folosesc și astăzi pe ten. Este, din punctul meu de vedere, un produs foarte bun. Sunt extraordinar de încântată de el. Arată foarte bine pe ten. Îl recomand persoanelor care tind să își pună mâna pe ten, pentru că dintr-un motiv sau altul îți face tenul să se simtă foarte ciudat și evit foarte mult să-mi pun degetele pe față, că nu-mi place cum se simte. Dar este scump. Un lucru de știut este că este scumpuț, are doar 30 de ml și cred că e cam 30 de euro. Gândindu-te că trebuie să folosești cam 1 ml 25 pe zi, pam, pam, calculează tu. Un alt produs care îmi place extraordinar de mult, dar îl comand de pe Amazon și cred că vine din Japonia, este Can Make Tokyo Mermaid și Skin Gel UV. Intră incredibil de bine în piele și sunt foarte încântată de el. Este destul de ieftin, cred că are 40 de grame și este 10 euro, deci ca preț îmi place fenomenal de mult. Mi-am mai comandat încă vreo 3 ca să am pe stoc. Ok, cam atât pentru astăzi. Mulțumesc pentru vizionare și te aștept și data viitoare. Ciao!